Privegherea celui bogat topește trupul lui și grija lui strică somnul. Grija privegherii gonește ațipirea și ca boala grea alungă somnul. Ostenitul sa bogatul strângând bani și într-o odihnă sa se satură de desfătările sale. Săracul se zbucimă pentru că nu are cu ce trăi, iar când se odihnește, toate îi lipsesc. Cel care iubește aurul nu se va îndrepta și cel care aleargă după stricăciune se va sătura de ea. Mulți au căzut pentru aur și înaintea lor le-a fost peirea. Lem de împiedicare este aurul celor ce îi lui și tot ce fără de minte se va prinde în el. Fericit este bogatul care s-a aflat fără de prihană și după aur n-a umblat. Cine este acesta? Și îl vom ferici, și a făcut lucruri minunate pentru poporul său. Cine a fost încercat cu aurul și a rămas desăvârșit și a fost lui spre laudă? Cine este acela care a putut călca porunca și n-a călcat-o? Și a putut face rău și n-a făcut? Se vor întări bunătățile lui și milostenile lui le va povesti adunarea. Când șezi la masă mare, să nu deschizi spre Ia gurata Și să nu zici: multe sunt puse pe masă. Adu-ți aminte că rău lucru este ochiul viclean. Ce este mai rău între lucrurile create decât ochiul viclean? Pentru aceea, la toate te vede, le crimează. Să nu-ți întinzi mâna unde altul se va uita, ca să nu-ți bagi mâna cu el în blid. Din tine însuți cunoaște ale lui, și la tot lucrul gândește. Mănâncă cuvincios cele ce sunt puse înaintea ta și nu plescăi, ca să nu te faci nesuferit. Isprevește cuvincios cel din tâi și nu fi nesățios, ca să nu smintești și când șezi între mai mulți, să nu întinzi mâna ta mai înainte de ei. Omul bine crescut se îndestulează cu puțin și în aștenutul său nu va găsi de prea multă mâncare. Cu somn sănătos se odihnește pântecele celui cumpătat. Se scoală dimineața și sufletul lui e limpede. Truda nesomnului și a grijei și durerile îmbuibării sunt cu omul nesățios. Și de te-ai silit în mâncărul, scoală-te, du-te împrejur și te vei simți ușurat. Ascultă-mă, fiule, și bagă de seamă și mai pe urmă vei înțelege cuvintele mele în toate lucrurile tale fi cumpătat și nicio neputință nu te va întâmpina. Pe cel ce dă o specie strălucite, îl vor binecuvânta buzele și mărturia dărniciei lui este întemeiată. Asupra mesei zgârcitului va cârti cetatea și mărturia răutății lui este adevărată. La vin nu te face viteaz, că pe mulți a pierdut vinul. Cuptorul Încearcă oțelul călit, tot așa și vinul, Inimile trufașelor, care stau gata să se încaiere. În tocmai că apa pentru viață este pentru om vinul, de-al vei bea cu măsur. Ce viață are ce lipsit de vin? Că acesta s-a făcut ca să veselească pe oameni. Bucuria inimii și veselea sufletului este vinul. Când se bea, la vreme cu măsură. Amărăciune sufletului este vinul când se bea mult, certuri și căderi face. Beția înmulțește mânia celui fără de minte, spre împiedicare și împuținează virtutea și agonisește răni. La ospățul vinului să nu mustri pe aproapele tău și să nu îl defaim la veselia lui. Cuvânt de băgeocoră să nu-i zici și să nu-l necăjești cu vreo cerere.